Salut! Mă numesc Irina Ursu, sunt din Republica Moldova, locuiesc în orașul Chișinău. Sunt parteneră companiei Fafai de acum un an și aproape 2 luni. Astăzi am decis să fac un video împreună cu voi ca să vă arăt că pe lângă linia de produse MPG Boost sau MPG Max Pro, MPG Caps, MPG Extra sau MPG Mega Cramps, compania Fafai ne poate bucura și cu alte produse benefice pentru sănătatea noastră și respectiv și pentru frumusețea noastră, pentru că de frumusețe au totul, au la fel foarte multe persoane au grijă și de ea. Uitați, vreau să vă fac cunoștință cu vitaminele 8 for Woman, 8 pentru femei, care sunt niște vitamine benefice pentru metabolism, adică slăbirea și toate funcțiile din înăuntru, pentru piele, pentru inimă, pentru energie, pentru ochi, pentru gândire, pentru încheieturi și pentru libido, adică organele genitale a femeilor. Este un produs foarte eficient. Eu personal îl folosesc de acum 3 săptămâni. Primele mele rezultate au fost, ca de exemplu, întărirea unghiilor și căderea părului este mai micșorată, adică îmi cade mai puțin părul. După care, o să vedem, după o cutie, 2, eu cred că o să avem efecte mult mai mari. Respectiv energia. Eu așa simt că mine a crescut pentru că sunt mama, am copil mic și vă dați seama că energie foarte multă îți trebuiești cu un copil mic în casă, respectiv și pentru lucru. Aceasta este altă vitamină, 8 for Men, 8 pentru bărbat. Este creat în exclusivitate pentru organismul bărbătesc și anume, la fel, este benefic asupra sexului, asupra energiei, asupra inimii, asupra mușchilor, pentru cei care merg la sala de forță, asupra gândirii, asupra încheieturilor, asupra pielii, la fel, și asupra ochilor. De exemplu, soțul meu, Nicolae, el folosește aceste vitamine de acum undeva a 3-lea cutie. El la fel are rezultate foarte bune. Energie, tensiunea, soțul meu suferea ceva cu tensiunea, respectiv, știți cum, relațiile sexuale sunt mai bune, ochii, deci energia pozitivă clar că a crescut. Respectiv și avem și alți parteneri care, ca de exemplu din structura mea sau și clienți cunoscuți care la fel au început să folosească aceste vitamine. Sunt foarte mulțumiți pentru că compania ceea ce face și americanul ceea ce face pe piață nu este nimic rău, asta e 100%. Iată așa arată cutia. Am uitat să vă spun, în cutie sunt 24 de pachetele. Ele ajung pentru o cură de o lună de zile, adică se începe, de exemplu, de luni și până sâmbătă. Duminică nu primim aceste vitamine, duminică e o zi de relax a organismului. Așa că el ajunge timp de o lună de zile, așa, plus minus. Așa, mergem mai departe. Acum să vă fac cunoștință cu cafeaua care, aș spune eu că e cafeaua mea preferată. De ce? Pentru că din moment ce am făcut cunoștință cu cafeaua Zinga Drive, pot să vă arăt și să vă demonstrez chiar cum arată, sunt așa niște pleculețe. Cafeaua aceasta este o soluție din cafeaua arabică, de pe insula Sumatra. Cafeaua aceasta conține foarte multe ingrediente. Pentru cei care sunt curioși, poate să intre la mine pe site și să vadă mai multe cunoștințe, mai multe informații despre această cafea. Eu, de exemplu, sunt foarte mulțumită de cafeaua Zinga Drive, în primul rând pentru energia care o dă pozitivă și pentru starea de bine pentru toată ziua. Adică vă recomand 100% pentru că nu o să vă pară rău. Cafeaua aceasta pur și simplu este egal cu energie pozitivă și vă dă un simț de bunăstare. Mergem mai departe. Pentru cei care vor să așa spunem, să piardă din kilograme sau cei care duc o cură de slăbire, cei care luptă cu kilograme în plus, pot să vă propun așa o cafea Zinga Fit. La fel este a companiei Fafai. Această cafea conține foarte multe ingrediente care provoacă
provoacă, cum să vă spun, stimulează grăsimile, adică grăsimile nu se depun pe organism, dar ele se transformă în energie. Vreau să vă spun așa, cine vrea să slăbească, asta nu înseamnă că bei cafea și te culci sau mănânci cât dorești, pur și simplu bei cafea și ea te stimulează la energie, respectiv sfetolul din ea, cafea aceasta conține sfetol, care este cafea verde care nu este prăjită. Anume această cafea face așa ca metabolismul să fie mult mai efectiv și respectiv se ard toate caloriile, dar pentru asta trebuie să facem și efort fizic, adică nu este numai decât, de exemplu, la sală, dacă nu vă place sportul, cât de puțin trebuie să faci o mișcare pe zi, și respectiv cafeaua aceasta, voi o să vedeți un mare efect. Eu, de exemplu, sincer să spun, nu am nevoie să pierd kilograme, în schimb, eu o beau numai și numai pentru reglarea metabolismului meu. Așa că vă recomand Zinga Fit. Aceste două cafele sunt produse în Malaysia, sub patentul companiei Fafai. Așa că vă recomand această cafea. Mergem mai departe. Să trecem la categoria frumuseței. Eu, sincer să spun, timp de un an și 2 luni de zile, practic, lucrez în compania asta. Nu știu de ce, abia acum am 2 luni de zile de când am spus că aș încerca și vreau să promovez în Republica Moldova și seria de cremuri Forever Body, la fel la companie Fafai, care, sincer să spun, sunt foarte mulțumită. Folosesc aceste cremuri, această serie de cremuri, timp de undeva de 2 luni de zile și vă lămuresc cam cum merge rândul lor. Așa, prima cu ce mă folosesc eu, asta e un lăptișor. Așa e un lăptișor, deci pasta trebuie să o umezești, după care pui o picătură de cremă, masezi toată fața și respectiv după aia o speli cu apă. După asta pielea se simte mult mai curată, ea conține aloe vera, ciuperca reishi și cafeaua verde, și ceaiul verde. Așa, mergem mai departe. După ce îmi curăț fața, nu ezit, de exemplu, eu am piele uscată. Cei care au piele grasă, le recomand să folosească acest exfoliant crem doar 2 ori pe săptămână. Însă, de exemplu, persoanele, fetele, băieții care au piele mai uscată, recomand să folosiți acest exfoliant crem doar, știu eu, peste o zi, de exemplu, sau în fiecare zi. De acum vedeți cât de repede pielea voastră se face așa curjiță. Înțeles că exfoliantul acesta ajută ca fața să fie mult mai curată și dacă ați observat câteodată pielea are așa pieleță, da? Pe față, ea pur și simplu curăță. Mergem mai departe. Pentru că de la vârsta de acum, de la 25 de ani de sus, trebuie să ne gândim și la îmbătrânirea pielei. Uitați, compania s-a gândit și la asta. Ea a creat așa un serum, se numește serum 24 firme serum, adică 24 de carate aur. Da, nu ați auzit greșit, ați auzit corect. Acest serum conține 24 carate aur. De ce aur? Eu personal am analizat foarte bine toată informația despre seria asta de cremuri și anume m-am oprit la acest serum pentru că mi-a fost interesant de ce anume aurul este folosit în cosmetică. Și respectiv din toată istoria care am citit-o eu a aurului am înțeles că și în antichitate Cleopatra, Sara, când se culca, ea folosea o mască din aur pentru faptul că ea să-și mențină frumusețea. Respectiv și aici sunt granule așa mici de aur, pentru că aurul e cel mai moale metal și cel mai bine se absorbe în piele. Așa că vă recomand 100%, într-adevăr este efectiv și ca să înțelegeți cum el se aplică. El se aplică după curățarea pielei, dacă e nevoie exfoliant, și respectiv el se aplică doar în zonele unde, de exemplu, de acum vedeți că își fac apariția ridurilor.
și doar acolo masați, de exemplu, așa, încetișor, și adică el mai mult se folosește ori seara, ori dimineața. Cine are mai mult timp pentru aceste plăceri, el poate să facă și dimineața și seara. Vă recomand 100%, este garantat 100% că conține aur. Așa, următorul produs care pot să spun eu că e super, acesta este un spray pentru față. El, în primul rând, ce face acest spray? Sprayul acesta are așa o proprietate, când îl dai pe față, el se face ca o peliculă, așa pe față, anume, pelicula asta, ea apără pielea de impurități. Vara, când e căldură, când transpiri, când îți pare că toată fața așa e licicioasă, vara ea ajută ca, de exemplu, chiar și pentru razele ultraviolete, când îți pare că e nădușal, de exemplu, și ți-e cald, pur și simplu faci așa o împrospătare cu acest spray. E un super spray, iarna, de exemplu, eu îl folosesc pentru faptul că după aceste 3 produse eu folosesc și apa, pentru că eu știu că s-a format așa o peliculă care îmi protejează toate elementele care înainte de asta le-am pus și după care folosesc și crema hidratantă, care la fel e o super cremă, prin componentele aloe vera, ciuperca carei și ceaiul verde. Din curiozitate vedeți în internet ce conțin aceste ingrediente. Eu personal le-am analizat toate, pentru că mie îmi pasă ce folosesc. Așa, această cremă vreau să vă spun că o folosesc și bărbații. De exemplu, și soțul meu îi propun această cremă și toți partenerii de gen masculin la fel pot să folosească. Adică e ceva pentru amândoi. Așa, și respectiv, nu în ultimul rând, este masca. Aceasta e la fel, masca aceasta se folosește. Eu, de exemplu, o folosesc undeva o dată în săptămână. De ce? Pentru că mai mult, de exemplu, duminică, când stau relaxat, eu pot să-mi permit acolo 25 de minute, masca asta se aplică 20-25 minute, se aplică pe față, pur și simplu o întindeți așa frumușel și de dorit aceste 20-25 minute să nu faceți mimică, să nu vă mișcați și să fiți doar în poziția care ați stat. De exemplu, și de dorit să fiți în poziție culcată, pentru că masca, pentru că toți mușchii să fie relaxați. Respectiv, masca aceasta, ea reînnoiește toate celulele și, în ultimul rând, previne îmbătrânirea. Adică asta nu înseamnă că noi trebuie să așteptăm toate ridurile când o să iasă, noi trebuie să le prevenim, adică toate golurile să fie umplute din timp. Masca aceasta, vă spun, ea se folosește undeva, cred că o dată în săptămână, atunci când îți permiți să te relaxezi. Asta, cam această informație am avut a vă spune. Eu, de exemplu, sunt foarte bucuroasă că pot să mă împart și cu voi, partenerii mei, cunoscuții mei, că avem cu ce să ne mândrim. Compania Fafai, într-adevăr, are grijă de partenerii ei și pe lângă linia de MPG Boost, cum am spus, putem să promovăm și alte produse în Republica Moldova, care sunt foarte bune, foarte calitative și cei care înțeleg ce înseamnă calitate, ce înseamnă un stil de viață mai bun și care țin la sănătatea lor, la frumusețea lor, nu au decât să găsească datele mele sub acest video. Mă numesc Irina Ursu, o să găsiți toate datele mele în Skype-ul meu. Eu pot să vă urmăresc în particular cei ce n-ați înțeles, de exemplu, și respectiv pentru prețuri, de exemplu, ca să aflați cât costă fiecare produs în parte, la fel. Vorbim pe Skype, eu vă arăt price list-ul, vă uitați singurei, decideți și voi fi foarte bucuroasă dacă și partenerii mei noi și cunoscuții mei o să înceapă să folosească aceste noi produse, pentru că trebuie să vă gândiți că ceea ce costă, asta înseamnă că e calitate. Și invers, ceea ce e calitate înseamnă că costă. Vă mulțumesc pentru atenție, ne vedem în alte videoclipuri. Pa, pa și sănătate vouă!